Cai, Bel. Fica vocês três. Dacă am bigonet, o să dicam că putem face is. Eller vi väntar på den här. Vai lá você que atinge. Não faz questão, não. Sorry. Där igen. Säkert ingår till byen från Dora. Jag ser svart på mig. Kom igår. Jag fann det. En bil? Nej, men du kan inte gå med. Du måste gå med själv. Ja, det är sant. Muito boa. Ah, deve estar lá. Mas Japão, isso igual. Incrível. Valeu. Letícia lá. Eu acho que a gente pode gastar um lugar com esse carro. A parte do pai e talvez. Vai lá, tá com coisa. Esto igual lo podemos hacer tan rápido y lento porque agarramos. Sí. No te sientas obligado a... Cristi? Subimos, sí. Merge sus dacă vreți. Ce? Mergeți sus dacă vreți.
No, poți să stai să-ți fac o poză cu Maia. Nu, eu hai, hai, te mișca și eu. Du-te și așează-te un pic acolo la umbră. Faci pauze de astea, oprește-te la umbră. Faci pauze la asta. Auzi? Cristi! Hai, Cristi, așa că te rog pe scară. Hai, te rog, să te așează.
Diciamo, adesso la passa la mia Roma. Papa, tu veux de l'eau? Ouais, c'est un nul, d'accord. Uite, lasă la ăsta. Aici am fost. Întoarce-te la selfie. Ai, ce frumoasă e asta. Ai filmat ăsta galben. Ia, asta e fortăreața din Game of Thrones. Seama cât seamă de să construiască asta. Și uite unde le-au construit. Pe mare. Alea din piatră mai aia. Nu, închipesc cum duci materiale. Hydration. Na sombra. Aqui junto com ela. Vou correr da sombra, né? Olha, saiu de água. Ai și asta, nu știu ce este, clădirea aia așa mai în aer. Vezi în aceeași cromatică. Ca la noi, albastru și A gente trouxe, eu acho, o protetor da, se você quiser passar, passa porque vai ficar pedido aí depois.